Detectivul numerelor. Eu sunt Sherlock și am revenit. Pe unde am călătorit, multe animale am ochit. Că sunt mai mari sau mai mititele, pentru mine au fost mistere. Iată unul cu albinuțe care ședeau pe pernuțe ostenite de atât au umblat prin prejur și la palat. Din cele 8 spârnăitoare, câteva și-au luat zborul prin floare, iar una, mai somnoroasă, care se credea mai valoroasă, a căzut repede în plasă ca să nu facă o bubiță serioasă. Știți acum câte au plecat? Mă apuc de strigat, pe-a lor surată să le dau îndată. Din cele 8 albine, Ina este cu mine. Atunci Bela, Bibi, Nina, Nuța, Rina, Vivi și Cutina au venit curând, toate în cor cântând. Cele 7 zgomotoase au fost foarte bucuroase, însă ce credeți că se întâmplase imediat ce-și luase războrul? Mi s-a înțepenit piciorul. Ghiciți cine mi-a dat ajutorul? Cele 7 și-au văzut de treabă, însă Ina Albina a venit în grabă și m-a scos din iarbă. Acolo era un mușuroi distrus rău de noroi. 7 furnicuțe se țineau de mânuțe agățate de crenguțe. Când să le scot pe micuțe, câteva au alunecat și s-ar fi necat, dar eu m-am aplecat, repede le-am salvat și primul ajutor le-am dat. Apoi le-am așezat lângă cele 4 care au scăpat și m-am pus pe întrebat. Dacă 7 am văzut atunci, la început, 4 spre crenguță, câte am salvat, drăguță? 3 glasuri subțiri răspunzând cu mulțumiri și lacrimi în priviri. Îndată m-am liniștit și mă apuc de socotit. 7 furnicuțe erau în mușuroi, acum 3 sunt pline de noroi, restul e pe pietroi. Din curtea alăturată, 6 câini latră deodată, pe semne că au auzit și s-au îngrozit de ce am pățit. Câțiva au adormit, 2 s-au îmbulțit, astfel din 6 eroi, dacă îi scoatem pe cei 2, au rămas 4 marțafoi. Of, la așa necaz trebuie să fii treaz, că altfel n-ai obraz. Când i-am auzit pe cei 6, am crezut că avea mai multe șanse de a le repara fuguța, bietelor furnici, căsuța. Nu m-am așteptat, 4 au cedat, cei 2 cu greu au luptat, până s-a noptat și căsuța au reparat. Apoi, pe toți am ospătat, căței câte un nos mare au căpătat, furnicuțele drăguțele au verificat toate suprafețele, iar albinele au gustat din toate substanțele. Când luna a răsărit, toți am înmărmurit, la ea am tot privit până am adormit. Sfârșit.